poveste de viață halucinantă pe alocuri. O să o traversăm în episoadele mai puțin plăcute. Mă leagă foarte multe lucruri de următorul invitat, pentru că mi-a fost coleg. Acum nu mai este, pentru că are proiecte mărețe de înfăptuit și este genul de om a cărui poveste, dacă stai să o asculți pe îndelete, o să înțelegi că orice ai face în lumea asta nu e suficient și nu o să înțelegi niciodată cât ești de fericit, că a avea în viață mult înseamnă a avea întâi de toate o familie care să te sprijine, a avea întotdeauna niște brațe deschise care să te strângă atunci când îți este greu și a avea un om sau doi în forma unor părinți care să știe să-ți spună că drumul pe care o iei nu e neapărat cel pe care trebuie să o iei. Bine ai venit, dragule! Mulțumesc! Povestea ta, la momentul la care a apărut în trustul nostru, pentru că a fost un vașnic operator TV, ne-a impresionat pe toți. Nici nu știam cum să ne purtăm cu tine la vremea aceea, pentru că ne-am dat seama în momentul în care am reușit să desprindem crâmpeie din poveste că noi suntem niște norocoși, dar habar n-aveam că suntem norocoși, pentru că toți ne dorim case, mașini, plimbări, vacanțe, fără să ne dăm seama că tot ce e mai bun și mai frumos în viața noastră e chiar lângă noi. Atât de acoperiți de banal și de rutină suntem, încât nu știm să apreciem că lângă noi mama și tata și fratele și sora sunt de fapt cel mai mare bun de preț din lumea asta. Nu mașina, nu casa, nu știu. Așa-i? Așa este, dar aș completa că am găsit câțiva oameni în trustul noastră foarte inimoși și foarte buni. Tu te numeri oricum printre norocoși, pentru că până să ajungi la trust, povestea ta înglobează multe lucruri frumoase. Este? Vreau să te rog să facem recurs la memorie și să ne întoarcem un pic în timp până să ajungi la trust. Ăla e un moment foarte fericit în viața ta, nu? Și de împlinire profesională. Dar până acolo sunt episoade grele și bine, le atingem doar așa cât să nu te întristezi, că nu vreau lucrul ăsta. Ai un zâmbet fermecător și nu vreau să-l pierdem, da? Da, în mare pot să zic, am crescut în sistemul de protecție socială, casă de copii. Am plecat cu fruntea sus, fiindcă aveam un loc de muncă și un acoperiș lucrând direct în presă. Deci aia a fost primul job? Super! Primul job în presă. Bravo! Da. Foarte tare, nu? Da. Adică ești unul dintre puținele cazuri fericite. Și la malul mării. Da, foarte tare. Și mai tare, da. Eram înnebunit de mare de plajă și m-am mutat acolo, dar am stat 4 ani de zile, am lucrat tot în televiziune, la posturi locale, dar totuși mă atrăgea foarte tare Brașovul, fiindcă aici am aici am făcut școala, liceu, postliceala, toate studiile aici le-am făcut în Brașov, unde am întâlnit foarte mulți oameni cu suflet, ceea ce m-a și întors înapoi în Brașov, fiindcă mai în sudul țării lumea e puțin mai rece, în pofida situației că vara e cald, dar degeaba e cald afară, dar în sufletele oamenilor e ceva rece. Și de aceea am revenit în Brașov și am zis că trebuie să continui ceea ce mi-am dorit de când eram mic, de când eram în sistemul de protecție socială, să creez un serviciu pentru a ajuta pe cineva. Și așa am reușit. Deci nu te-ai mulțumit cu binele tău pe care ți l-a sortit cineva acolo sus, ai zis, dacă tot mi s-a întâmplat mie un bine, fie el cât de mic, să fac în așa fel încât să dăruiesc și altuia un bine. La fel de mic, care în timp să crească mare, mare. Nu? Așa este, da. Este foarte ușor să ajut pe alții decât să mă ajut pe mine. Nu știu de ce. Incredibil. Am stat și mi-am pus foarte multe întrebări. Te-ai gândit că asta e menirea ta? Că așa a fost să fie? Să-ți fie ție bine? Da. Deși inițial nu asta era ideea centrală, pentru ca mai apoi mâna ta întinsă să fie un ajutor substanțial pentru alții care n-au avut atâta noroc ca tine. Așa este. Nu? Vreau să spun că mă bucur foarte tare atunci când văd pe cel care îl ajut că este împlinit. Atunci e cea mai mare bucurie. Mă bucur mai tare decât ar fi ceva pentru mine. Dar cum ți-a venit ție treaba asta? În general, atunci când crești în sistemul ăsta, am cunoștințe profesionale din treaba asta, pentru că, mă rog, nu intrăm în subiect. Dar, în general, în momentul în care te maturizezi într-un astfel de sistem, în care o mângâiere
apare, dar destul de greu și poate nu la momentul potrivit. Sau o vorbă bună, o auzi, dar din nou, poate doar din ecou sau spusă cu întârziere și nu mai e nevoie de ea. Crești ușor egoist, în sensul în care mie mi-a fost greu, lasă să vadă și altul cum e. La tine e, parcă ești din alt film, nu știu. Știi? Ești desprins din scenariile marilor filme americane. El, băiatul care n-avea nicio șansă, sărman, sortit unor, știi? Unor episoade de viață nu tocmai plăcute, ajunge bine, pentru că și întinde, singurul lucru pe care l-are de făcut e să întindă mâini de ajutor, să se zbată pentru alții, să găsească soluții, să îi ajute, incredibil, nu știu. Credeți-mă că nu pot să mă laud că sunt Las bine. că te laud eu, stai liniștit. Că sunt bine, vă spun și de ce, fiindcă aceleași probleme care le au tinerii le am și eu. Cea mai mare problemă pentru acești tineri este locuința, cât și pentru mine. Am o anumită vârstă și nici în prezent nu am o locuință. Am depus dosare către autoritățile locale, Știu. bine, nu din Brașov, din Constanța, și nici după, nu știu, 6-7 ani de zile nu am primit nici măcar un răspuns. Da, și te-ai gândit vreodată că poate la Brașov, cumva lucrurile ar fi mers într-o altă direcție? Poate ți-ar fi fost mai ușor aici. De ce ai vrut să fugi la malul mării din nou? Nu, eram înnebunit de mare și de plajă. Păi Și da, ai fi văzut-o asta. vara, trebuia să trăiești în tot restul anului aici și vara, ca tot românul, să fugi la mare. La Constanța am tras concluzia, mai bine merg la Brașov și, Ai văzut? și merg în vacanțe la mare. Așa, ca toți ceilalți care asta își doresc, așteaptă vara ca să meargă la mare, dar se bucură iarna de munte, nu? Exact. Bun. Și până la urmă sprijin ai găsit? Ești în momentul ăsta mai fericit ca și stare? O deschidere foarte mare în autoritățile locale, ceea ce m-a bucurat foarte mult și dar spune-mi, te rog, cu Catarsisul, care e statutul tău de colaborare, ca să zic așa? Doamna Zăta Popescu m-a ajutat punându-mă în legătură cu un grup de voluntari de la Hearts Across Romania din Dallas. Un grup de voluntari cu care și astăzi colaborez și care, credeți-mă... Dallas America, da? Dallas America. Dallas America. Păi și dacă Dallas America, de ce nu Via America? Bye bye, România, Via America. Credeți-mă că am avut oportunități și am șanse, dar am avut oportunități și în Germania. Dar și n-ai vrut? Nu. Fiindcă nu pot să-mi bat joc de niște suflete și nu pot să dau cu deci, practic, asta ar fi însemnat să trădezi toată munca ta de până acum, să lași în urmă tot și să pleci să-ți vezi de tine. Da. Și n-ai putut? Cred că mi-ar fi fost greu pentru mine. Extraordinar. Serios. Fiindcă... Deci ai renunțat la propriul confort, material, psihic, de orice fel, ca să ajuți pe alții. Da. Pe un program avut în care am trimis 18 tineri să muncească în Germania. Wow. La un moment dat primisem și o ofertă și am zis, am stat și m-am gândit foarte bine, dacă aș pleca eu, cui las centru, cui las toată munca. Nu vreau să-mi bat joc nici de suflete și de aceea am decis că trebuie să continui ceea ce am început, fiindcă e dorința mea de când eram mic și pentru asta mă dedic toată viața. Dar cât pot. Măcar și un alt avantaj pentru mine este că viața o tratez ca pe un joc. din altceva decât carne și oase, decât conștiință, nu știu. Nu. Ce-ai fi făcut tu într-o viață anterioară de ți-a dat Dumnezeu harul ăsta de a-i ajuta pe alții? Incredibil. Deci, datorită ție, acum alți tineri sunt bine, având un loc de muncă și deci un venit care să le asigură viața decentă? Da. Și chiar în prezent avem 24 de tineri, dintre care sunt 5 tineri în regim de școală și chiar am rezultate foarte bune. 65 de tineri s-au integrat, au plecat din centrul nostru. De care tu te ocupi personal prin intermediul centrului pe care îl conduci, să zic așa, sau mă rog, pe care îl organizezi, că practic, da? Da, care l-am creat. Doamne, Dumnezeule ceresc! Dar asta vreau să spun, că totul pornește de la autoeducație. De exemplu, eu trăiesc totul ca pe un joc. E un joc al vieții. Și de aceea, întotdeauna când mi-am propus ceva, am zis, jocul ăsta trebuie să continue, fiindcă e creat de cineva. Și de aceea, când și la un labirint. Așa. Vreau să te întreb ceva. Dacă, să zicem, Zâna Măseluț ar veni într-o seară la tine și ar zice așa, uite, putem să dăm timpul înapoi, în urmă cu, să zic, 20 de ani. Și să-ți alegi o altă soartă. Ce ai alege? Soarta pe care ai avut-o și pe care n-ai ales-o, dar pe care ai știut să o urmezi cu demnitate?
sau o soartă mai bună în care ai părinți bogați, o familie, te trimite la colegii prin Marea Britanie și în excursii extravagante? Sincer, de tot, din suflet, te rog, răspunde. Da. Să știi că nu vreau să greșești cât uși de puțin. la fel, vă spun și de ce. Dacă aș fi vorbit cu Zâna Măsăluță, să dea 30 și ceva de ani înapoi. 30 și ceva de ani, nu doar 20 de ani. Bun, și dacă ar fi fost să dea 30 și ceva de ani, ai fi ales varianta în care erai lipsit de orice grijă și... Sincer, nu știu ce să vă răspund. E dificil. Te felicit pentru sinceritate și nu te-ai aruncat la un răspuns doar de dragul de a răspunde. Bravo, super. Să zicem că ai trecut testul de onoare. Okay. Dar proiectul cu centru nu e singurul. Știu că ai un proiect personal de suflet, ai pregătit ceva și vreau să ni-l împărtășești și pe acesta, pentru că știu că e nevoie de puțin ajutor și ajutorul ăsta e foarte posibil să vină chiar în urma emisiunii în care ești invitatul de onoare, clar. Aș putea să vă spun că ne pregătim acum să lansăm o carte cu toate activitățile noastre din 2005 până în 2012, cu toate activitățile desfășurate în județul Brașov. E vorba de proiecte finanțate de Ambasada Americană. Deci Asociația Internațională, un pas spre viitor, da? Da. Foarte tare. Și sunt proiecte tineri pentru tineri, Independent Life. Deci aici văd o grămadă de fotografii care probabil ilustrează în ele un cumul de trăiri și de informații care ne spun clar că în lumea asta există oameni cu suflet mare și pe care am face bine să-i cunoaștem cu adevărat, tocmai ca să înțelegem că viața înseamnă și altceva. Foarte tare. Și drept să ofer ceva drept ca mulțumire pentru instituțiile și firmele care te-au ajutat, atât pe tine au fost cât... alături de mine, de noi și chiar în speranța că vom găsi și alți sponsori pentru viitorul proiect, să facem un centru mai mare. Ce fel de sponsori? Oameni care să doneze ce? De la bani până la... nu? Da. Deci avem aici... Asta e clădirea care am luat în parteneriat public. Da, deci așa. Așa arată și... Așa arată. Și trebuie să arate mult mai mare ca să oferim în felul acesta, nu? O șansă reală mai multor tineri care chiar vor să trăiască decent, muncind și integrându-se în societate prin felul cel mai clasic cu putință, terminând o școală, găsind un loc de muncă, nu? Da. Secretul acestui centru este că și eu provin din același sistem și relația, comunicarea este altfel. Este ca de la căminar la căminar. Vezi tu care e păcatul în ghilimele al acestui sistem și al acestei întâlniri a noastră, că în momentul ăsta cei care provin din centrul ăsta și nu fac altceva decât să se lamenteze vor înțelege că se poate. Dacă vrei cu adevărat, cu puțin ajutor, e drept, nu se poate altfel, dar cu puțin, nici nu trebuie foarte mult, uite că se poate. Se poate la rândul tău să dăruiești, se poate la rândul tău să îi ajuți pe alții să-și urmeze un drum drept și netezit în viață, să nu le mai fie atât de greu, poate cum ți-a fost ție, nu? Da, așa este. Chiar aseară stăteam de vorbă cu doi tineri de-ai mei și le spuneam că este foarte important ca ceea ce își propune să privească cu optimism și cu siguranță va reuși. Și cu multă nădejde o să iasă, da, așa este. Bineînțeles și cu ajutorul lui Dumnezeu. Ce mai ai acolo? Aici este un ghid pentru o viață independentă, a fost lansat, e de fapt un îndrumar pentru tineri din centre de plasament și aș putea să zic nu numai pentru ei, chiar și pentru tineri din familii dezorganizate. Da, chiar avem câteva povești de succes. Care chiar dacă au o familie acasă, e ca și cum n-ar avea pe nimeni, pentru că nimeni nu se îngrijește de ei și nu-i ajută cu absolut nimic. Și aceasta a fost distribuită în centre de plasament pe unde am fost cu echipa. Și de asta te-ai ocupat tu, condiție grafică, texte, tot? Sau? Da, e o pasiune pentru mine. Vai, fantastic ești. A fost făcut în cadrul proiectului Independent Life. Vezi că ți-a ajutat nivelul media pe care l-ai atins și în care ai lucrat? Da, pe din 98 lucrez în media. Dar nu ți-e dor să fii din nou operator? Ai văzut oricum o grămadă de lucruri. Chiar lucrez. Da? M-am reangajat. Te-ai reangajat, am înțeles. M-am reangajat tot în Deci media. Anul ăsta și jumătate, să zicem așa, cât a trecut, te-ai ocupat strict de proiectele profesionale, da, și cu implicare personală, pentru ca mai apoi să continui să... Da, dacă vă aduceți aminte și în timpul serviciului, așa este. Împărțeam programul programul zilnic. În timpul serviciului ai și plecat în state pentru prima dată, am senzația, și ne-am gândit că nu o să te mai întorci, spre surprinderea noastră și uimirea te-ai întors. Da, am fost nominalizat în programul Independent Life, care a însemnat foarte mult pentru mine.
fiindcă am putut să-mi deschid ochii despre ceea ce înseamnă viața și despre ceea ce înseamnă instituțiile de ocrotire socială și despre ce a însemnat, nu știu, modernismul pentru a dezvolta ceva special pentru altcineva. Și vreau să spun că proiectul care l-am deschis, Centrul de Integrare Socială pe care l-am realizat în Brașov, l-am întâlnit și în America. Foarte tare, da. Fiindcă la ei totul pornesc pe viață independentă. Nu trebuie exact politicile care le au ei, le am și eu. Le-ai adus și tu. Și într-adevăr proiectul tău puțin altfel, adică nu lasă pe mâna statului, ca să zic așa, viața de orientare profesională, de tot ce înseamnă reintegrare socială, pentru ca mai apoi, după ce l-a școlit, să-l trimită în hău. Asta n-am înțeles nici eu. Investesc în tine până la 18 ani după și care după aceea ești o investiție aruncată la gunoi. Proastă investiție. De altfel, pentru că, în primul rând, pe tânărul respectiv l-ai învățat să primească, l-ai învățat cu conștiința faptului că îi se cuvine, că așa e, dacă i-ai dat fără să-l ajut să înțeleagă că la un moment dat trebuie pe propriile picioare să plece și proastă concepție s-a dovedit a fi, dar știi ceva? Nimeni n-a vrut să schimbe nimic până acum, până la venirea ta, toți practică exact același sistem. Da. El nu s-a schimbat și am senzația, din păcate, care se și concretizează în fapt că nu se va schimba nimic, atâta vreme cât să sperăm că în cazul de față această floare care ești tu va aduce primăvară și alături de tine alți bobocei în jur vor munci ca primăvara asta să o simtă toată lumea. Asta e și ceea ce am început cu unii tineri din centru. Vreau să-i stimulez un bun și vă recomand, chiar recomand și în ghidul acesta, 2 filme, August Rush și Pay Forward. Exact un exemplu foarte bun când un elev primește o temă pentru acasă și să facă, de fapt, o clasă întreagă primește o temă și unul din elevi alege să schimbe lumea, ajutând alte 3 persoane și el trebuie să convingă acele 3 persoane ca la rândul lor fiecare dintre ei să ajute alte 3 persoane. Foarte tare, asta vreau să încerc să fac și eu cu tinerii mei din centru. Florin, te asigur de sprijinul media plenar, mai ales că ești și coleg, deci nu putem să rămânem chiar indiferenți. Mai cu seamă că povestea ta și dorința ta de a schimba lumea așa din mai nimic, doar din efort personal și implicare plenară, constituie de fapt o lecție gravă de viață în ceea ce ne privește. Noi ajungem obosiți acasă și ne plângem, deși n-ar fi cazul să facem treaba asta, atâta vreme cât oameni ca tine n-au făcut-o niciodată, adică nu s-au plâns niciodată și oricât de a fost de greu și oricâte uși li s-au închis în nas, a doua zi au luat-o de la capăt, ca și cum nimic nu s-a întâmplat. Și legat de prietenii de la Mix, că tot am început să cu Mix. Te rog. Chiar astăzi am fost să iau 3 fotolii de la Mix TV. Am primit Le-ai primit foarte donații. Tare. Foarte tare, deci, după un an și ceva de zile, ei foștii colegi nu m-au uitat și mă bucur foarte tare. Nu o să te uite nimeni, iar noi cu atât mai puțin. Chiar știu că colegii mei operatori s-au bucurat să te revadă foarte tare și e și normal să se întâmple așa. Am ajuns la finalul dialogului, deși ar fi fost foarte multe de spus. Îți invidiez zâmbetul care e sincer și plenar, pe care un om ca tine n-ar fi fost normal să-l afișeze. În sensul în care greutățile... Nu, exclus. Greutățile i-ar fi grimasat fața, iar zâmbetul l-ar fi înghețat undeva la nivelul acesta. În schimb, tu, exact cum îmi spuneai, și să știi că poate fi și o teorie de urmat. Atunci când ți-e greu în viață, îmbracă-te cu senzația că totul e un joc. Exact. Și poate toate vor merge mai ușor, le vei primi și le vei privi în partea asta ludică a lor de interpretare și poate că va fi mult mai ușor așa. Plus de asta că suntem în trecere pe acest pământ, n-am venit să rămânem și trebuie măcar să putem face clipe. Și știi ceva, Florine, dacă oameni ca tine și ca voi au putut să realizeze atât de multe, neavând sprijinul afectiv-emoțional, cel care de altfel ne ridică bazele de formare a caracterului și nu numai, înseamnă că noi toți ceilalți nu trebuie să privim decât în pământ și ori de câte ori ne mai vine să ne lamentăm la temiri ce nimicuri în viața asta, să reurmărim emisiunea asta, fie ea live sau pe net sau în reluări și redifuzări, ascultându-te pe tine fără să respirăm și să ne dăm seama că
Nu prea mai știm noi ce-i greu. Ne lamentăm din nimicuri, dar greu nu l-am întâlnit încă. În încă. fiecare om există ceva bun, numai că este greu de descoperit sau poate că unii nu vor să-și atingă acel ceva bun din ei, să-l scoată în relief. De aceea trebuie să lucrăm cu oamenii. Îți doresc din suflet succes, îți promit solemn că tot sprijinul nostru și noi ca și colegi suntem alături. E o onoare și o plăcere pentru mine că te-am avut coleg și că te-am cunoscut și că te cunosc. Îți promit că atât cât o să se poată și acest suport media va fi prezent în varianta video și în varianta audio și chiar și presă scrisă, te voi sprijini cu tot dragul, atât eu cât și toți colegii Mix. Să dea Dumnezeu să-ți iasă absolut toate proiectele pe care le-ai gândit, pentru că ele pleacă dintr-un suflet curat și o minte dibace. Și să ai sărbători fericite. De Crăciun am o surpriză pentru tinerii mei. Alergând după sponsorizări, nu prea am găsit. Da, și cunosc. Chiar la o bancă din Brașov, chiar o directoare s-a oferit să vină să gătească împreună cu tinerii noștri. Ceea ce m-am bucurat foarte mult. Incredibil, bravo! O directoare de bancă să vină. Nu știu cine e, dar merită absolut admirația noastră și aplauze. Fantastic, îți mulțumesc și să nu-ți pierzi niciodată nici speranța și nici dorința de a face lucruri minunate. Cam senzația că până la urmă cam ăsta e rostul tău, nu-i așa? Da. Ce bine că ți-ai găsit rostul și știi ce ai de făcut. Da. Îți mulțumesc, sărbători fericite, să ne vedem cu bine pentru un următor proiect pe care să-l prezentăm, dragilor. Ne-am încărcat atât de mult spiritual încât e nevoie de o ușoară relaxare. Ce ziceți?